Salut, prieteni, și bine v-am regăsit la o nouă expediție pentru explorarea comorilor din al doilea război mondial. Și primul obiect mai important găsit, un nasture care pare din zinc. Uitați aici în groapa asta, care pare să fi fost un locaș de tragere sau un punct de observație, nu știu, vedeți că cumva continuă încolo cu un tranșeu. Vedeți? Așa. Care vine așa aici și aici, în groapa asta, cum ar fi capătul tranșeului. Și aici am găsit și nasul, vedeți, în groapa aia de acolo. Da, interesant, 4 găuri, cel mai probabil la armata română. Bineînțeles, am să-l curăț, să vedem. Salut, prieteni, ne revedem la un tub de cartuș Mauser. Nu știu dacă se observă, cam undeva pe aici am găsit nasturele de zinc cu 4 găuri. Și aici, uitați, ceva mai adânc, tubul ăsta. Interesant, pare să fi fost tras de, nu cumva de o mitralieră. Cred că de o mitralieră, dacă nu cumva chiar de mitraliera ZB-30. Interesant. Am să mai verific să vedem ce se mai ascunde, ca să zic așa, pe aici. Da. Am să-l curăț și... Salut, prieteni! În continuarea, de fapt, o altă porțiune a tranșeului pe care vi l-am arătat acum câteva minute. Așa, aici este celălalt capăt al tranșeului. De fapt, un capăt învecinat cu celălalt, unde am spus tot așa o groapă de un adăpost sau un loc de tragere, un punct de observație. Vedeți, vine așa, aici, și ia uitați aici ce am găsit. Am un stripper clip, model Zberojovka Bârnău, pare, cu 3... da? Parcă mai era ceva aici. Cu 3 cartușe Mauser. Deci chiar aici, cum ar fi pe adăpostul, și aici parapetul, și încolo mi se pare că mai e un tranșeu, dar oricum din direcția aia veneau sovietici. Ia uitați. Nu dau seama exact acum ce proveniență au, dar am impresia că e copșa mică cu gir. Nu se vede anul, dar interesant. Ia uitați ce urmă de coroziune a lăsat. Deci
cel puțin aparent, erau pregătite pentru a fi trase cu pușca. Da? Chiar interesant. Deci, adăpostul, aici, în capătul unei ramuri a tranșeului. Și aici, vedeți, chiar pe parapet, această relicvă interesantă și frumoasă, până la urmă. Salut, prieteni! Ne revedem la un tub de cartuș Mauser 792. Se pare că e un Zbrojovka tras de o pușcă, cel puțin aparent. Interesant. Nu știu ce se întâmplă, nu am semnal GPS. Probabil din cauza norilor, a atmosferei, nu știu. Da, o să văd, poate revine. O relicvă interesantă. Într-un loc prin care chiar cred că n-am mai trecut. Aici, undeva lângă alt capăt al unei ramuri a tranșeului, deci o rețea de tranșee destul de sofisticată, ca să zic așa. Interesant și să vedem. Salut, prieteni, am revenit la tubul de cartuș pe care l-am găsit anterior. Vedeți, l-am curățat. N-aș mai fi revenit, dar acest cartuș am mai găsit acum ceva timp. Deci este un cartuș Zbrojovka Brno 1937 februarie. Dar ce este interesant, deci inedit și interesant, este că la 6 o'clock nu apare 2 roman, cum apare la cartușele sau la tuburile de cartușe Zbrojovka Brno 792 Mauser. Acolo apar cifre romane, deci la 6 o'clock, unde arată luna. Aici apare în loc de 2 roman, cum ar fi fost de așteptat, 2 arab. Da, am mai găsit tub din ăsta, oarecum ciudat, Zbrojovka 1937-1 și Zbrojovka 1937-3. Da.
Salut, prieteni! Ne revedem la o formă destul de cunoscută de cartuș, de fapt de tub de cartuș, relativ cunoscută. Aparent e un cartuș din primul război mondial, dar știm că și în al doilea război mondial au fost folosite arme din primul război mondial, dar hai să încercăm să vedem dacă se cunoaște ceva, nu prea. Ia uite. Aici erau niște furnici. Ia. Hai să... Îmi pare rău că le-am stricat. Așa. Păi bă, dar nu ne facem probleme, ele se descurcă mai bine decât noi. Noroc că nu erau din alea mari, nici nu încăpeau în tubul ăsta. Ia. Da, uite. Acum nu se cunoaște mare lucru. Hand stamp. Dar am să-l curăț și vom vedea. E interesant. Salut, prieteni! Cred că ultimul obiect pe ziua de azi, încă un tub Mauser, cam la 5 metri de tubul precedent, Zdrojovka Brno. Tot un 792 Mauser, tras de pușcă. Cred că e de al nostru. Nu trebuie să fie corșa mică cu gir. Da? Nu știu, nu-mi dau seama, dar să vedem. Aproape de adăpostul pe care l-am găsit data trecută și pe marginea căruia, pe parapetul căruia am găsit gamela.